Vă salut din nou, oameni buni ai internetului. Vă salut din nou după o perioadă destul de îndelungată, pentru că am avut ba barca în reparații, ba a plouat foarte mult, ba am avut vreo trei operații la dinți și n-am putut să ies cu barca, a trebuit să evit curenții de aer și așa mai departe. Și acum am ieșit și eu în sfârșit la pescuit, a doua oară pe anul ăsta, adică după prohibiție. Bine că am reușit să ies, că ea e foarte, foarte mică. Chiar am avut super mare noroc cu niște băieți care m-au ajutat să împing un pic barca de la mal, că rămăsese un pic pe mal. Le mulțumesc cu ocazia asta. Și aș vrea să încerc să prind niște avați aici pe bătrânul nostru mal. Avem lanseta pregătită cu cicada mea de suflet pentru căutări, adică Strike Pro Cyber Vibe, culoarea asta argintiu mat de 9 grame. Zic de căutări, de ce? Pentru că e încă soarele sus pe cer, strălucește și e bine să fie o nălucă medie, și ca mărime, și ca acțiune, și ca vizibilitate. Și atunci o să încercăm să... Bună ziua! O să încercăm să ne scurgem așa de-a lungul malului. Avem minciogul, să vedem ce putem să agățăm. Să opresc și motorul. Anul ăsta nu prea am ieșit la pescuit, că am avut niște operații la dinți și am avut și barca în reparații. E a doua oară când ies și prima oară când am ieșit era apa foarte murdară așa și asta se bazează mult pe văz. Nu prea am prins, dar nici n-am încercat, de ce să zic. Încerc acum să iau unul dintre de aici de la copaci în fața dumneavoastră, prima aruncătură. A sărit ceva? Poftim? Sare ciortan, crap, da. Ah, ok. Și n-ați luat nimic? Oh, ce nasol. Fii întins atunci. Încerc pe aici, până mal, să vedem dacă a început, dar tot murdară apa e. Mi se pare că am luat așa, deși a scăzut mult. Trebuie să facem, așa cum v-am spus în clipurile trecute, niște aruncări cât mai precise în golfulețele astea. Nu e chiar așa murdară apa, dar vedem. Văd că năluca e destul de vizibilă în apă. Și aruncăm pe după o rădăcină, într-un golfuleț de ăsta, pe unde ni se pare și nouă că stă apa un pic, că e acolo stau și pândesc. Uite, acolo în spate, eu aș sta dacă aș fi avat. Dar el nu. Batman. O, ce loc am văzut între alea două rădăcini. Dacă reușesc să nici n-agăț, când am îndemânarea l-a aruncat deja, nu am la mine. Haide, mă. Nu vrea. E iarbă, uite. De-aia îmi pare mie apa murdară, că e iarbă din asta.
Ia să vedem. Acolo ești? Am auzit o săritură. Unde am auzit o săritură? Acolo! Ok. Nu știu dacă ați văzut-o pe cameră. Să vedem dacă ajung până acolo. O, și aici. Ia să vedem, să vedem. Am aruncat departe când de fapt el era aici. Fac niște mulinări destul de rapide ca să acopăr cât mai multă apă. Văd așa un... Ok, aici e curentul ăsta. Foarte mișto. Dar aia nu-i săritură de avat. S-ar putea să fie avut dreptate Neion și să fie săritură de crap. Ia să vedem. Da, nu e săritură de avat. Avatul sare sub forma literei U. Se repede așa într-un banc de obleți, dă tare din coadă și după aia se întoarce imediat ca să vadă ce a reușit să amețească. Dar totuși îmi place locul ăsta și o să-l încerc. Facem și liniște că vă povesteam, e important la avat. Vorbesc mai încet. Și insistăm că pescuitul e 30% noroc, 70% insistență. Totuși, ia să las eu mai la fund. Să vedem. Să recuperez mai încet. Se ducă năluca mai la fund. Nu. Nu, categoric nu erau sărituri de avat pentru că nici nu mi-au părut și dacă ar fi fost avatul la vânătoare ar fi atacat. E un exemplu clar de partidă care necesită un pic de dibăcie, de tehnică, de căutare și de răbdare. Oricum mi-a fost foarte dor de atmosfera asta, de liniște, de sunetul apei, de sunetul păsărilor. Hai că e bine, nu ne bagă apa nici în copaci. Cred că e ocolim la limită. Da, că ne duce un pic în larg acum. Deci, de ce săriți voi acolo când nu sunteți avați? S-ar putea și asta să-i fi gonit. Alte sărituri, avatul e un pește fricos. Ok, am trecut la fix pe lângă copaci. Și o să încercăm să facem niște aruncări prin spatele copacilor, așa pe unde putem, fără să agățăm. Uite, acolo e o traiectorie mișto, când o să ajung o să dau fix printre primul copac ăsta căzut în apă și ăla care are un pic de verdeață și o să arunc cât mai departe să vin printre ei, dacă îmi permit crăcile alea de acolo. Dar întâi, până ajung în unghiul ăla, o să fac o aruncare scurtă aici. Pac! Nimic. Și o aruncare
mai lungă acolo. Am recuperat un pic prea repede că mi-era teamă să nu bage năluca apa în copaci. Dar e un exemplu bun de cum îmi aleg traiectoriile dinainte. Vezi, am ales-o prea bine pe asta. Dar pentru că tot o să ajung în locul ăla, o să insist un pic acolo. O să mă leg de copac și o să vedem ce putem găsi prin zonă. După 5 minute de pauză, să zic. Am făcut puțină gălăgie, dar cât să fă, n-ai cât să fă. Hop. Nici nu mai leg. Ok, hai să vedem ce încurcătură am făcut aici. Să încercăm să nu ne băgăm ancora în mână, ar fi ideal. Și am recuperat și cicada. Oprim motorul și dăm la pește. Uite, eu dacă aș fi avat, bine, acolo aș sta în principal, dar cum ajungem, vedem. Dar dacă aș fi avat, aș sta și acolo. Stângem frâna la loc. Aș sta și acolo dacă aș fi avat. Nu. Hai să vedem și din spate. Hop. Hop. Doamne, ce loc! Păcat de locul ăsta că nu avem atacuri. Am început și țânțarii. Nu, aici nimic, o să încerc mai la vale unde mai știu niște locuri și revin. Am ajuns și la a doua porțiune de mal preferată de mine.
Așteptăm să se ducă un pic valurile, ne apropiem foarte, foarte puțin, cât să nu dăm mai încolo în copacii aia. Cam atât. Să îndreptăm barca. Țac, pac. Și să vedem ce pot face două mâini dibace. Ce pot face două mâini dibace lângă malul ăsta abrupt. Deci sunt sărituri, dar nu cred că e avat. Sunt sărituri peste tot. Păi ce-i după el? Păi ce nu-l găsim noi? Uite exact, vedeți cum se face malul ăsta, așa? Exact în spatele lui. Pac, pac. Nu e. Facem altceva. Încercăm la umbră. Pac, pac. Am avut un atac, l-am simțit. Vezi? A, ce mic e. Foarte, foarte mic. Foarte, foarte mic. Dar trebuie să avem grijă la ăștia mici, că sunt nărăvași. O să-l scot cu... Hai că nu e agățar rău. O să-l scot cu mâna. Hop. Ei, nu te mai zbate, că îți dau drumul imediat. Hop. Bun. Hai să mai încercăm. Că partea asta de mal pare mai promițătoare. Dacă aș reuși să desfac și asta, ar fi ideal. Și să mai vedem pe după copaci. Aici. Curentul m-a dus un pic mai în larg, dar nu o să pornesc acum motorul, pentru că vreau să încerc în spatele copacului, așa. Perfect. Nimic. Și o să încerc în spatele fiecărui copac. O să mă duc aici pe față, să fiu și mai aproape și să văd și mai bine. Hop! Nu te duci în copac. Nu e necesar să facem aruncări multe, dar e necesar să facem aruncări cât mai precise. Asta nu mi-a ieșit. Mai ales când sunt pești așa foarte, foarte fricoși, precauți, trebuie să le dai la nas. Și nasul lor stă unde e apa mai liniștită. Pe lângă crăci, la adăpost, lângă mal. Uite, exact între alea două crăci, dacă reușesc să arunc. Și am reușit. Puh, mi s-a încurcat cicada. Și ce aruncare a fost. Nu mai are rost să mai aruncăm acolo, aruncăm aici. Exact unde am aruncat. Uite, uite cum sar între copaci. Mamă, ce rău îmi pare de aruncare. Asta e, uneori se mai încurcă ancora cicadei în fir. Dar sunt fix sub crăci.
Ia uite-l cum vânează acolo. Mi-am întrerupt aruncarea, că m-am speriat. Da, pentru că am văzut acolo activitate, o să fac așa. Cam târziu. Aici mai trag niște speranțe în copaci ăștia, că în rest slabe șanse. Păca mea și picioarele. Hai că a ieșit. Dar tot nu mă las, că vreau să dau acolo. Acolo, așa, exact. Perfect. Perfect degeaba. Dar la ce dorm era mie de pescuit? Merge și avățelul ăla mic. Mergea și dacă nu prindeam nimic, adică... M-am bucurat de ieșire.
Și pentru că s-a cam terminat malul abrupt, peștii ăștia sunt foarte, foarte activi. Apa e foarte, foarte mică și drumul înapoi spre locul unde țin barca o să fie anevoios și încet. O să vă las meditația așa la apusul ăsta. Sper că v-ați bucurat. N-am de gând să editez filmulețul ăsta. Eu m-am simțit extraordinar de relaxat, chiar dacă n-am prins pește. Mă rog, am prins unul mic. Pur și simplu o să las așa toată scurgerea asta a mea, nu o să o editez. Și sper că vă puteți convinge din ea, deși n-am avut rezultate, mi-a plăcut cum am pescuit. Puteți vedea cum mi-am ales traiectoriile, puteți vedea ce fel de aruncări am făcut, când m-am oprit, când m-am riscat. Și nu știu ce să vă explic mai mult. Sper să vă ajute și liniștea asta de care am avut parte. Liniștea asta de care încă avem parte. Mă rog, nava aia face puțină gălăgie, nu știu dacă auziți pe cameră. Și eu mă bucur că am revenit la pescuit și ne vedem data viitoare sănătoși, poate cu mai mulți pești. Dacă aveți ceva, eu știu, întrebări sau sfaturi, lăsați în comentarii. Și nu vă supărați pe mine că mai pun și partide din astea în care nu prind. Eu vă zic o seară frumoasă în continuare, că la mine e seară și ne vedem în clipul următor.